Hai. Hai, ce faci acolo? Hai, mă, Gălușcă. Haide, mami. Hai. Pentru modul în care se construiesc clădirile de birouri înalte, casele de locuit și așa mai departe. Din cauza asta ați văzut că efectul, dacă vreți, destructiv al cutremurului nu a fost atât de mare, efectele nu au fost atât de distrugătoare, pentru că Maria, vină cu la mami, hai. Hai, ia uite ce-i de mami aici, ia. Ia, hai. Hai, ia uite, Maria. Ultima simulare a fost pentru cutremur a fost acum 2 luni și jumătate. Mulțumesc pentru această explicație. Revin la invitata mea din studio, la doamna Roxana Bojariu de la Institutul Național de Meteorologie. Mă întrebam cât de pregătiți sunt românii să facă față unor Ce faci, mă? de orice fel, nu doar. Există strategii și pentru că domeniul meu este cel. Ia, vină aici. Hai, cum ne ridicăm noi? Ia, hai să arătăm tu și cum ne ridicăm noi. Hai aici, hai. Ia. Pe acest sector de activități există Ia uite, mami. de combatere Maria. a efectelor inundațiilor, de exemplu, planuri de acțiuni. Ați văzut ca și în cazul pregătirilor pentru diminuarea efectelor unui cutremur. Toate aceste comisii. Haide, mami. Te dai cu capul de pat. Te dai cu capul de pat, fată. Haide aici, ia uite. În caz de situații extraordinare, problema de vedere al cetățeanului, hai, mai, mami. nu al specialistului, este cum aceste produse foarte sofisticate, strategii, uite aici, hai, uite aici. Maria, hai să ne urcăm aici, hai. Ia uite. Ia uite, mami, mami. Hai. Hai. Hai, vină încoa, iubita. Cum înțeleg acele comunități locale informația și, bineînțeles, apoi cum acționează pe baza ei. Pentru că în cazul inundațiilor, de exemplu, au fost situații în care primarii ai unor comune nu înțelegeau culorile codului atunci când exista cod de inundații sau cod pentru precipitații foarte intense. Ori cel care trebuie să transpună toate aceste proceduri, toate aceste metodologii în practică, nu înțelege bine, atunci e o mare problemă și cum puteți să instruiți oamenii ăștia? Să înțeleagă ce înseamnă cod portocaliu, astfel de instruit să fac tot timpul. Depinde foarte mult și de calitatea oamenilor. Uite aici, puiu. Uite aici. Trebuie să fie mai active. Ia uite de mami, ia uite. Ce se întâmplă să nu aștepte întotdeauna toate lucrurile să vină de la centru, să existe acolo. Hai că ăsta e mai stabil, hai. Hai. Nu, ți-a mami sticla, uite. Uite sticla, unde a pus mami sticla, ia. Lucrurile acestea nu sunt numai la noi. Ce s-a întâmplat în 2004, a fost haide, mami. foarte interesant. Haide, mama, hai. Practic, existau avertizări și avertizările s-au trimis, numai că ele au rămas în marile centre și nu au ajuns exact la acele comunități locale. Sau când au ajuns, nu au fost înțelese. Și există și gluma tristă, să zic așa, bravo, mama! Bravo, mama! De pe coastă primește o telegramă de avertizare că vine un tsunami și ei se pregătesc cu comitet de primire, crezând că vine Mr. Tsunami. Bineînțeles, e o istorie... Gata, hai, dă-i drumul la Noi cădem că suntem mici. Noi cădem că suntem mici. Ia, dă-i bezele lui Tușii. Îi dai bezele lui Tușii? Hai, dă-i bezele lui Tușii, ia. Maria. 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 Mami. Limbuță. Ia uite aici la mami, ia. Ia uite-te aici la mami, ia. Ia. Nu, uite, hai că ți-o dau acolo, dar uite la mami aici.
Țuca. Dacă e nevoie de ajutor în acest moment, deja doamna Îi dai bezele lui mami? desfășoară acolo în Hai, Maria. intervenție și foarte interesant de salvare și foarte interesant și noi pe mail-ul la Antena Ecran primit un mesaj de la un telespectator care ne Maria. cumva care este modalitatea de a pleca ca voluntar în Japonia. Ce faci tu, iubita lui mama? Ce faci tu? Ce faci tu, iubițica? Ia arată lui mami dințișorii, ia. Unde vii? Unde? Ia, Maria. Maria. Ia arată lui mami dinții. Ia, râzi la mami, râzi. Iubita. Hai, zi-l tu și papa. Ia arăți lui mami dințișorii? Aolea, ce viteză ai, că mă derâmi. Hai, dințu. Aolea. La bate, că vine ea, mă. La bate, mă. Ia, uite-te, mă, la ea, mă. Ia. Dinț. Hai, mă, cum focalizează ăsta. Bine, v-am găsit în la Rusia dumneavoastră, urmăriți exact esențial astăzi, 11 martie. Mă dere, mă. Hai, zi papa, Tusi. Papa, Tusi.